Se pare că purta haine negre și un batic negru pe cap, în timp ce stătea lângă fereastra casei sale, urmărind cum trece lumea. Ea a fost poreclită vrăjitoarea lui Vladimirovag. La 20 de ani să afli că ai o chestie din care se cam moare și se moare nasol, te face să-i puțin razna. Ana le-ar vinde poțiunea ei de dragoste, ca mai apoi, la 8 zile după, soții să moară. Era comercializată la orice preț, de la 2.000 la 10.000 de dinari, Verea Rengzi, criminala în serie, și-ar fi procurat o travă chiar de la baba Anuica. Nu mai pot, de fiecare dată trebuie să fie cineva, frate, care să strice tot filmul. Da, știu. Ușor cu decolteul ăla. Cupa A, aici pe sector. Hei, ce faceți? Sunt de Mariluș și Justin și bine v-am regăsit la un nou episod de True Crime România. Schimbăm prefixul. Ce prefix? Că am deja 30 de ani, tu deja ai 20. Mai ai până la 30? Nu, adică știi acum episodul 10, nu mai... Da. Te-ai prins? Ce blond, da. Da, zic, e blond și mai ești 4 dimineața când filmăm. Acum îmi dau seama că n-am adus noi un tort ceva să sărbătorim, dar chiar cu ce sărbătorim episodul 10? Te bucur, frate, am făcut 10 episoade, seama câte ore de muncă sunt, ai nebunit, Doamne. Da, mie îmi spui. Trebuia, dracu, să aducem șampanie, am aici o sclifosită de limonadă, deci trebuia să aducem aici confeti. Ne-am gândit totuși să sărbătorim cu ceva. Faptul că se împlinesc 10 episoade cu un special. O să fie o ediție specială True Crime România care o să vină curând. Aș vrea să le dau un spoiler legat de ce o să fie vorba, pentru că o să fie ceva foarte mișto. Dar nu, o să le zic doar un cuvânt și de acolo o să înțeleagă ei. Poate o să se prindă cineva, știi? Hai zi, chiar... dar să nu fie ca atunci când a stricat The Hulk sfârșitul la Endgame. Nu, tu stai că tu nu știi de asta. Indiciul o să fie mâncare. Asta o să fie indiciu. Mâncare. Atât vă zicem. Dar asta mai să mâncăm. Această mâncare o să fie în strânsă legătură cu tot ce înseamnă true crime și atât. Atât zic că după aia chiar mă cac pe aia de surpriză mai pe românește. Adică deja am pachetat-o și mă rog la gunoi. O să avem, cred că, și pe cineva care să ne ajute cu episodul ăsta, care să fie aici cu noi în echipă, pentru că... Ia uite, trebuie Dusty? Dusty? Oare trebuie să-l plătim sau vine așa? Și pe lângă asta, cu episodul special, să știți că urmează Halloween-ul, este foarte curând și pentru acel episod doar vă spun să vă pregătiți, pentru că la noi o să fie haos. Oameni, deci o să fiu ca o nebună, efectiv, o să... Ba, da, ta vă spunem. O să fie fum în platou, o să luăm foc, o să ne stingă cineva, o să fie maxim nebunie. Doar fum, doar fum. Mă rog. Eu am niște cerințe foarte complicate, dar să vedem cât se poate îndeplini, iubire. Dar nu cu foc. E nou cu foc. Nu, cu foc, că dracu, ne scoate YouTube-ul de tot după aia videoclipul. Până la aceste episoade cu specialul și cu Halloween-ul și așa, ne reîntoarcem la episodul de astăzi. Acum doar vă spunem așa știrile, un fel de, cum era revista TV Mania de acum mai mulți ani, unde te uitai să vezi la posturi ce urmează, un fel de TV Mania am fost eu acum. Și în spate știrile cu busul. Deci toată lumea după ultimul caz, după cazul pe care l-am avut legat de Verea Rengzi, toată lumea a cerut încă o femeie. V-am adus aici o femeie. Mă rog, puțin mai în vârstă, dar este tot o femeie. Și anume baba Anuica. Tu știi că este acum ora... Este 03:58 dimineața și de obicei știi că se spune că spiritele prin viață sau ceva de genul sau le simți în aer și așa mai departe, de atunci... Hai, lasă, dragă, că am stat eu într-un apartament bântuit și n-am avut niciun stres. Aparent 3 dimineața și 4 dimineața. Bine. Da, e corect ce zici tu acolo, dar n avem niciun stres. Dacă sunt sau ceva, să știți că, like, peace, pe ce limbă le zici? Dar să știi că e foarte bine să vorbești cu, cu spirit. Peace. Everyone, peace out, cum zicea Miley Cyrus în Hannah Montana în 2009. Dar până la babușca noastră, mulțumim foarte mult sponsorului nostru de astăzi, care este Tipli, portalul de cashback, despre care v-am mai vorbit și pe Instagram. Portalul de cashback care vă oferă banii înapoi la cumpărături online. Auzi, iubire? Acum să nu mai țip la mine dacă o să cumpăr sau o nebună. Faliment cu tine. Tot ce trebuie să faceți pentru a profita de acest serviciu este să vă înregistrați pe tipli.ro, să căutați magazinul vostru preferat și să vă faceți cumpărăturile așa cum sunteți deja obișnuiți să le faceți. Și vă zic că puteți să găsiți acolo peste 400 de e-shop-uri, printre care AliExpress, About You, Answer, Elephant, Foodshop, Notino, Fact Cool și lista continuă mult și bine. În timp de 48
28 de ore de la plasarea comenzii, veți primi o recompensă în contul vostru Tipli în funcție de comisionul stabilit de magazinul de la care ați cumpărat. Iar toți banii adunați pe Tipli pot fi retrași într-un cont bancar. O să vă las un link în descriere prin care puteți să mă înregistrați gratuit pe Tipli și pe lângă asta, la prima cumpărătură, pe lângă cashback-ul care vi se întoarce, o să mai aveți parte și de 15 lei bonus, așa că happy shopping! Am făcut acest cocktail, vrei? Da, deci cumva a apărut acest cocktail în cadru, cât ai făcut pentru că intervenția, Justin da. Spunea că tot nu sărbătoream cu nimica, deci la mulți ani. Ca de fiecare dată pe Instagram am lăsat indiciul episodului de astăzi. Unii dintre voi ați ghicit despre cine o să fie vorba, alții nu neapărat, dar cumva are legătură cu episodul precedent cu Vera Rengzi. Se presupune că cele două cumva au complotat și o să vedem exact și cum. O să vedem practic ce se mai întâmpla prin zonă în timp ce Vera își ucidea bărbații. Fără alte introduceri, trecând de faptul că le fac oricum lungi, intrăm în cazul Babei Anuica sau, după cum a fost ea născută de mama ei, Ana Draxin, chimistă amatoare ucigașă din Europa. Să fie oare vorba și de magie neagră aici sau doar de ce se vede pe foaie? Hai să vedem. Intrăm în caz. Ana Draxin, cunoscută sub numele de Baba Anuica, a fost una dintre cele mai cunoscute chimiste amatoare ucigașe ale Europei de la sfârșitul secolului al XIX-lea și începutul secolului al XX-lea. Majoritatea surselor spun că Ana s-a născut în 1838 în Țara Românească, dar când era mică, aceasta s-a mutat alături de familia sa în Vladimirovac, un mic sat din Iugoslavia. Nu se știu prea multe despre tinerețea Anei Draxin, deoarece arhivele sunt incomplete sau lipsesc, deoarece multe aparțin perioadei respective și au ajuns să se piardă în timp. Ceea ce știm este că, atunci când era tânără, trăia în Iugoslavia. Familia s-a mutat din România la Vladimirovac în 1848, când Ana avea aproximativ 10 ani. Aceasta venea dintr-o familie înstărită, urmând o școală privată din Pancevo pentru copiii familiilor bogate. După ce a terminat școala, Ana s-a întors la casa familiei din Vladimirovac. În 1850, această parte a Iugoslaviei făcea parte din Imperiul Austro-Ungar și se afla într-o regiune de frontieră, astfel încât forțele militare austriece erau staționate în zonă. La vârsta de 20 de ani, care ar fi fost aproximativ 1858, Ana a început o relație amoroasă, pasională, cu un ofițer militar austriac. Dar relația urma să fie de scurtă durată. Ana a contactat sifilis de la el și apoi a fost părăsită la scurt timp. Acest lucru a lăsat-o pe aceasta cu sufletul absolut frânt și a devenit un mizantrop. Hai că tu ești cu plasarea în timp. Nu știu, dar știu că... Super! Da. Am început bine. Și Eminescu a avut sifilis, știi chestia asta? Da, știam chestia asta. Tu știai că Freddie Mercury a avut... Sida. Doamne, Sida, nu, în engleză... N-are nicio legătură cu AIDS. Așa, AIDS, asta vreau să zic. Da, nu știu, doar că credeam că ne batem în cine știe cele mai multe despre ce-a mai avut ăla și ăla. Sper nu, că încercam să ajung undeva, că sifilisul e nașpa rău de tot cu halucinații, cu... Serios? Da! Nu știam asta. Da, da. Și credeam că e doar o bolă cu transmitere sexuală și atât. Nu! Vezi, dacă n-am avut educație sexuală la școală. De unde să știu? Nu știam, deși am știut multe. Se trata cu mercur, din câte țin eu minte. Am un suc la fel de roșu. Hai, iubire, zi odată! Sifilisul pe vremuri era nasol, pentru că nu se tratase. Adică, cum am zis și mai devreme, se trata cu mercur și prin izolare, ceea ce era un leac așa destul de agresiv, băbesc și cam mergea sau nu mergea. După care au intrat cu antibiotice și cu... Păi da, dar în același timp acesta pare epitomul vieții ei, mai exact ceea ce a făcut-o pe ea să înceapă această viață de chimist amator ucigaș pe care o să o vedem în continuare. Da, era cumva... Adică ăsta e punctul care a declanșat tot. Da, pentru că cumva era echivalentul la te-ai dus cu unul acasă de pe Tinder și ți-a dat sida. La 20 de ani să afli că ai o chestie din care se cam moare și se moare nasol, te face să iei puțin razna. Da, în zilele noastre ești o nouă prietenă și ai bocit 3 ore că ai luat asta și te duci la Regina Maria. În 1800 ce să faci? Că nu în 1800 te apuci de altele, știi? Scrie o telegramă și până ajunge deja ești în faza 3 de sifilis. Așa este. Continuând...
A căutat izolarea și și-a găsit liniștea în educație, în special în chimie și plante medicinale. De asemenea, a învățat 5 limbi. La un moment dat, la sfârșitul anilor 20 sau la începutul anilor 30, tatăl ei a aranjat căsătoria Anei cu un bărbat mult mai în vârstă. Nu-i cunoaștem prenumele, dar numele său de familie era fie Pistov, fie Pistonia. Cuplul a avut 11 copii, dar numai unul dintre acești copii a supraviețuit până la maturitate. Unicul copil care a supraviețuit a devenit un comerciant marinar prosper. De ce doar unul a supraviețuit? Pentru că are legătură cu... N-are legătură cu sifilisul, nu? Păi, o boală cu transmitere sexuală. Da, știu copiii asta. Copiii ies prin... Da. Prin... Știu. Pe acolo o să iasă și ai tăi, basically. Bă, pe vremea aia se murea cam de orice. Dacă luai o răceală... Ce asta e adevărat. La revedere. Și poate să fie un factor. Adică nu am găsit nicio informație să zică că, bă, am scăpat de sifilis. Cu toate că dacă ai pățit ceva și ai o traumă, să te informezi mai mult și să te apuci să te duci pe filonul ăla. Da. Aia care își pierd membrele și încep să studieze sau să sponsorizeze, eu știu, firmă de protetică sau... Da, de vorbi că pot fi multiple motive, de la sifilisul ei, de la toate bolile care erau atunci. La naștere, era... care nașterile erau... La naștere, exact. Adică, da, sunt multiple. Dar oricum, 11 copii, damn. De unul pe an. Mamă, foarte fertilă. You... Adică, imaginez așa un timelapse unde ies. Ok. Bravo, 10 puncte, Anuica, doamna Anuica. Pentru psihic. Lasă fertilitatea psihicul să zici, aoleu, ăsta s-a dus. Nu e nicio problemă. Vino mă încoace. Fertilitate, iubire. Tu știi cât de greu e să fii la alții? Da, asta e o problemă mai mult a vremurilor noastre. După aproximativ 20 de ani de căsătorie, soțul Anei a murit la sfârșitul anilor 1880, începutul anilor 1890. După moartea soțului ei, Ana a transformat o parte din casa lor într-un laborator și a continuat să studieze chimia și plantele. A devenit populară printre femeile locale care căutau remedii pe bază de plante pentru o serie de afecțiuni și a reușit să câștige o viață destul de confortabilă și stabilă financiar. Pe lângă remedii pe bază de plante pentru soțiile fermierilor și ale femeilor locale, Ana a fost foarte populară și în rândul bărbaților din localitate pentru acestea. La acea vreme, era un serviciu militar obligatoriu, iar bărbații mergeau la Ana pentru a cere ceva care să-i facă suficient de bolnavi, astfel încât să nu fie nevoiți să-și facă serviciul obligatoriu. Dar Ana nu pregătea doar remedii pe bază de plante pentru răceala obișnuită și serviciul național, ci pregătea și leacuri pentru probleme conjugale și nu un fel de cure de consiliere în căsătorie. Ea făcea un tratament mai final, să zicem terminal. Și dacă v-ați gândit la o travă, ei bine, despre asta este vorba. Ana a făcut o poțiune de dragoste specială pe care a vândut-o femeilor locale care treceau prin probleme conjugale. Când a auzit de la o femeie că trece prin problemele acestea, ea a întrebat-o cât de grea este problema, adică mai exact cât cântărește soțul. În funcție de asta, ea calcula cât de multă otravă are nevoie și o amesteca în această poțiune a iubirii împreună cu antidotul potrivit. Aceste poțiuni mai purtau numele și de apa magică, conțineau un cocktail de arsen și toxine vegetale care erau greu de trasat în autopsie. O mișcare foarte bine calculată din partea Anei. Sunt convinsă că ea a început acest drum al ei de a se răzbuna pe bărbați pentru că un bărbat i-a dat sifilis. Și cumva tot ce a vrut ea să facă mai departe a fost să creeze în laboratorul ei și să vină cu tot felul de formule, tot felul de poțiuni, astfel încât să se răzbune pe masculi. Indirect, pe masculul de la care a pornit tot. Plus că mi se pare foarte bede să rămâi văduvă și să stai în laboratorul tău și să lucrezi cu plante medicinale și să faci acolo poțiuni. Ca la... Destul de singuratic pe vremea aia, adică eu 1800, n-aveai televizor. Da, eu o pun și în contextul actual. Deci luăm așa, trauma inițială, pe la 20 de ani, sifilis, te părăsește, la te lasă. Ai timp să reflecți o grămadă asupra la chestia asta, cât îți mor copii, cât îți mor copiii, cât îți moare și soțul și ajungi în punctul ăla singurătății care te adâncește așa în muncă și începi să preiei problemele altora.
Deci, și... adică nu poți să intri pe Instagram și să pui poză cu tine, cu plantele și să pui hashtag plant lady. Da, corect. Și îți dai seama că încep să-ți vină femei care, na, am o răceală, mi-a apărut și buba asta aici în cot, dar ceva de dragoste ai și aia, cum adică de dragoste? Dragoste de căcat. Da, sifilis. Da, da, da. Care este ideea primordială? Cum îți vine ideea? Bă, da, eu știu să fac și o travă. Cum comercializez asta? Cum fac și eu un ban muncit? Că nu e vorba de bani aici. Păi, e și vorba de intenție. Da, e vorba de intenție. Că dacă, na, femeile cum sunt mult mai închegate și în relațiile lor decât bărbații, normal că empatizezi când vine ceva la tine, bă, am o problemă de genul ăsta și zici, fata mea, bă, te rezolvă tanța aici. Te rezolvă baba Anușca, nu-i nicio problemă. Da, plus că pe vremea aia promovarea era făcută din gură în gură. Da. Bine, acum să întreb soție, auzi, cât cântărește stași din până 1800 de minute? Și cum te-ai cântări, te-ai la Unirii și te așezi pe cântar și vezi cât are. Dar mă, femeile ar ști asta, că dacă ai întrebat un bărbat, bă, ce greutate are mă nevoastră ta? Da, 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 exact. Eu nu știu, mi-e frică să ghicesc. În activitatea ta de chimist, mai întâi înveți și care sunt chestiile care te pot omorâ ca să nu le recomand din greșeală. Având în vedere și perioada despre care vorbim, cred că este și vorba aici de un val de feminism care cumva să fie cu women empowerment și așa mai departe. Nu e vorba de asta, nu? Suntem totuși în Iugoslavia, în 38. Da, așa. Știi, era poate înainte puțin, era Revoluția Industrială. Revoluția Industrială fiind de atunci când s-au inventat cumva fabrica. Ești. Da, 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 da. Deci mișcarea mea cu women empowerment a căzut. Dar, din nou, reiterez, femeile tot timpul au avut această coeziune, să fie acolo una pentru cealaltă. Și bărbații sunt când vine vorba de mai vii acasă, unde ești? Da, sunt la birou, nu-i așa? Da, da, e la birou, da. Și de fapt sunt în bar. La femeie ceva mai sunt mai apropiate, pentru că ele și nasc copii, știu cum este, știu cum este că trec prin aceste dificultăți care noi nu avem parte. Am mai zis-o, dar tu sigur ai fost pe mine în altă viață, ești adorabil. Dacă am fi prietene și ai fi fată, ne-am sincronizat menstruația, cum pare eu. Deja am aplicații sincronizate. Femeile le ofereau soților această apă magică personalizată și, în majoritatea cazurilor, bărbatul murea exact la 8 zile după. Cu timpul, Ana a început să capete reputația de văduvă neagră și vrăjitoare. Se pare că purta haine negre și un batic negru pe cap, în timp ce stătea lângă fereastra casei sale, urmărind cum trece lumea. Ea a fost poreclită vrăjitoarea lui Vladimirovac sau chiar vrăjitoarea din Banat. Alături de remedii pe bază de plante, ea ar fi vândut și farmece și talismane. Se presupune că localnicii nu știau că există o travă în diferitele poțiuni și tratamente ale Anei, aceștia crezând de cele mai multe ori că femeia avea un fel de putere magică care îi omora pe partenerii femeilor. Ana și-a desfășurat munca nefiind detectată de autorități timp de 10 de ani. A fost arestată și judecată în iunie 1914 pentru că a oferit o travă care urma să fie folosită într-o crimă comisă de un individ, dar a fost achitată în cele din urmă și a revenit la viața ei ca o bătrână inofensivă, amestecând poțiuni de dragoste și remedii din plante. Popularitatea ei a continuat să crească în zona locală și în 1920 avea chiar propriul ei agent de vânzări, pe nume Liubina Milankov. Din câte se știe, Liubina ar asculta în mod esențial femeile care vorbeau cu prietenii lor despre problemele lor conjugale și le-ar fi direcționat pe acestea spre casa Anei, unde Ana le-ar vinde poțiunea ei de dragoste, ca mai apoi, la 8 zile după, soții să moară. Rețeta clasică, această rețetă care funcționa deja de atâția ani. Oamenii veneau de prin toate orașele din Iugoslavia pentru a-i cumpăra apa magică. Ana a lucrat de asemenea pe o scară glisată și ar fi taxat clienții în funcție de venitul lor. Poțiunea ei magică de dragoste a apei era comercializată la orice preț, de la 2000 la 10.000 de dinari sau 20,50 lire până la 102 lire. Acest curs de schimb se referă la 1920, când dinarul a încetat să se tranzacționeze și, dacă da, apa magică a lui Baba Anuica ar costa astăzi aproape 900 de lire până la 4600 de lire. Nimeni nu lua
sau cel puțin așa se știe, dar femeile nu știau neapărat că soțul lor o să moară. Și-au dat seama mai încolo că, bă, probabil femeia asta are niște putere anume, că de asta am spus la începutul episodului acestuia, că deja intrăm în partea asta de fantasy și mystic, știi? Vrăjitoare, magie neagră și toată zona asta, care mi se pare foarte interesantă și sper să continuăm. Eu cred că știau. Da, asta e că știi... Adică după al treilea, știi? După al... Da, da, al adică treilea, deja se lumea zvonul, vorbește. Da. S-a creat această imagine în jurul ei ca fiind această femeie magică, mă rog, vrăjitoare. Pe oricum îți dai seama că dacă vezi pe cineva care stă pe prispă și e îmbrăcat așa negru, se uită suspicios la lume și are un laborator, deci, bă, clar, e... adică în America o ardeau pe rug, când aia erau da, nebuni. Da, exact. E... Neașteptat că această femeie a reușit să-și clădească practic un imperiu ținut de femeia business din ea. Da. Adică prețurile alea erau foarte mari pe vremea aia. Zi, a fost părintele Big Pharma. Și totuși n-a fost detectată de autorități, adică bărbații ea mureau și cumva știi, cred că și pentru că era perioada în care se murea din orice boală și oamenii mureau oricum mai de tineri și așa, cred că de asta nici nu se punea preț atât de mult pe morțile astea care apăreau în zonă. Corect, plus că autopsia nu era chiar așa, adică medicina nu era suficient de evoluată. Da. Cât să te prinzi ca acum, să ai un laborator unde să... Tot așa, trebuia să cineva care să aibă cunoștințe foarte, foarte, foarte vaste. Arsenicul chiar era o travă destul de folosită. Unde se mai găsește în ziua de azi? Dark web? Nu știu. M-am întrebat chestia asta. Arsenic cumpără ieftin ocazii.ro. N-aș cumpăra. Cauți arsenic? Nu, n-aș cumpăra. Alegi din oferta EMAG. Este second hand sau... De ce e pe EMAG? A, nu, e o carte. Nu te flexa. Nu, mă, sigur n-ai cum. Nu, sigur de pe Dark Web poți să... E ok. E bine să n-ai dușmani în viața asta. Bă, da, chiar vrem să vorbim despre chestia asta, adică poate zi... Da, este triggering că ce? Ce se triggeruiește cineva și zice, o, stai puțin că... Adică ce zic ca spunem că se dă ia uite frate, dar dacă sunteți așa sensibil, nu vă mai uitați, dragă, la noi. Iete! Iete-te tu! Cum ar zice baba Anușca. Acum, dacă am vrea să fim ceva mai generoși cu distinsa doamnă cu o travă la discreție, putem să presupunem că aceasta nu ucidea pe nimeni, adică mai precis că doar furniza o travă, dar nu o strecura în mâncarea și băuturile oamenilor. Însă, un articol dintr-un ziar sârb pretinde că într-o noapte a văzut doi bărbați care se întorceau de la un dans local. Era o noapte fierbinte, așa că Ana a ieșit și le-a oferit fiecăruia câte un pahar de limonadă. O săptămână mai târziu, ambii bărbați muriseră. La fel ca majoritatea soților clientelor ei, cei doi bărbați erau relativ tineri, în formă și sănătoși, iar nimeni nu se aștepta să cadă morți pur și simplu într-o zi. Un zvon foarte interesant este acela cum că Vera Rengzi, criminala în serie care își otrăvea victimele în aceeași perioadă și despre care am vorbit în episodul precedent True Crime România, și-ar fi procurat o travă chiar de la Baba Anuica. Mai multe persoane le-ar fi zărit pe acestea în Piața Mare într-o zi de toamnă, portretul acestora fiind imortalizat de unul dintre fotografii amatori care își făcea veacul în zonă. Poza a fost developată, a intrat mai apoi în posesia Anei și nemai văzută sau cel puțin nemai găsită vreodată. Nu se știe de ce aceasta a ținut atât de tare să aibă o poză cu Vera, ca mai apoi să o ascundă pentru tot restul vieții sale. Acesta este un mister pe care mi-ar plăcea foarte mult să-l elucidez. Sunt foarte curioasă la momentul ăsta unde se află acea poză. Știi efectiv materialul acelei poze? Păi unde este poza aia în universul ăsta? Că sigur trebuie să fie pe undeva. Și dacă ars-o cineva, sigur a mai rămas puțin din ea. Nu știu ce să zic, poți. Undeva tot cred că trebuie să fie, mai ales dacă a avut atâta grijă la ea. Cred că și în ultimele zile a avut grijă de poza aia. Nu știu, părea că înseamnă foarte mult, dar ce crezi că e la mijloc? Mi se pare aici o tipologie diferită de cea a criminalilor în serie. Pare ceva din pasiune, din răzbunare. Așa. Care s-a dus într-o zonă de business, într-o zonă financiară, într-o zonă profitabilă chiar, pentru simplu fapt că, adică nu poți să știi dacă are ea o victimă sub mână sau nu, că până cine la... Cine e ea? Care e? Baba Anușca. Înțeleg de ce, care e legătura între Vera Rengzi și Baba Anușca, pentru că, nu, din nou, nu poți să te duci să cumpere așa, nici pe vremuri. Adică puteai să cumperi, dar nu știai care era la dozajul, nu știai, că de asta tu ca să omori pe cineva, tu trebuie să-i dai suficient cât să îți faci treaba,
da. Să crape și suficient cât să nu te detecteze după aia, că dacă este prea mult arsenic, iar nu-i bine. Dacă e prea puțin, da, nu mor ai simptome și după aia se prinde lumea că ai fost intoxicat. Baba asta pare, are un niz așa de dealer. Da, chiar are, dacă stai dealer. Da, nu orice fel de dealer, de la șmecher, că și-a făcut și poză cu... Da, adică, pe asta zic. Știi, are și dovezi în portofel a băgat poza aia. Aceasta, aceasta este o informație care cu siguranță nu o să mai fie vreodată acoperită, pentru că au trecut atâția ani, de atâția zeci, naiba, sute de ani. Mă rog, s-a făcut 100, pe acolo, aproape 100. Și mă întreb dacă doar Vera era singura, pentru că sigur în perioada aia mai erau criminale despre care nu se știe acum, știi, dar... Corect. Care au fost atunci. Adică poate chiar era un complot ăsta între mai multe, știi, un fel de Suicide Squad. Da, Suicide Girl no, Squad. Da, ceva de genul. Adică dacă a ajuns să ceară atât de mult și să aibă așa cerere, că piața cerere ofertă... Da. Înseamnă că erau destul de multe femei care nu mai suportau... punctul în care au ajuns psihic, ceea ce înseamnă că poți să zici că ăsta a fost un val al feminismului? Chiar le înțeleg, vine momentul ăla când chiar vrea să te trăvești bărbatul ca să stai și tu liniștită cu fetele, să-ți faci tu o poză și să-ți faci laborator în apartament. Căderea Anei a avut loc la mijlocul anilor 1920, când unul dintre clienții ei fideli a predat-o autorităților. În 1924, ea își vânduse apa magică unei femei pe nume Stana Momirov, care i-a dat poțiunea soțului ei, Lazar Ludovski, iar câteva zile mai târziu acesta a murit. Stana s-a recăsătorit cu un alt bărbat din localitate și, la câteva luni după nuntă, unchiul bogat al celui de-al doilea soț al ei a murit în mod misterios în exact aceleași circumstanțe ca primul ei soț. Stana a fost interogată de poliție și a incriminat-o rapid pe Ana. În 1926, Ana a vândut poțiunea lui Sima Momirov și soției sale Sofia. Au intenționat să-l omoare pe tatăl lui Sima, în vârstă de 70 de ani, Nicola Momirov, un bărbat alcoolic și abuziv. Sofia auzise despre Ana de la prietena ei, Danica Stojic. Nu este clar cum Danica știa de apa magică a Anei, se presupune ori că era deja clientă fidelă sau că auzise despre leacurile magice din vorbă în vorbă prin oraș. După ce Ana a vândut poțiunea lui Sima și Sofiei în decembrie 1926, i-au dat-o lui Olga Sturza, în vârstă de 16 ani, care era una dintre membrii familiei Nicola. I-au spus Olgăi să se asigure că bunicul ei a băut totul. La 15 zile după ce Nicola Momirov a băut apa magică, acesta a murit. Au mai trecut încă 17 luni până când Ana a fost arestată. În mai 1928, la vârsta de 90 de ani, a fost luată de miliție pentru asasinarea lui Nicola Momirov și a lui Lazar Ludovski, Stana, Sofia și Sima Momirov, Danica Stojic și Olga Sturza, dar și asistenta ei, Liubina Milankov. Au fost de asemenea arestați. Deci nu mai pot, de fiecare dată trebuie să fie cineva, frate, care să strice tot filmul. Bă, la, ok, eu omora pe ăștia. Tu ții cu ea un pic. Ții cu ea un pic. Deci, exact ce vorbeam și la episodul precedent cu Vera Rengzi. E chestia aia, știi, cu femeile care omoară cumva bărbat. Bă, deci au fost atâția, că chiar am văzut și în comentarii la videoul precedent, că bă, uite, când am auzit de câte victime a făcut, câte victime a făcut această femeie, bă, nu m-am simțit așa nașpa să aud toate astea. Un fel de cancel culture din 1920. Da, știi, adică, bă, da, îmi părea rău, foarte nașpa, ceva absolut imoral, îngrozitor. Bă, dar nu era la fel, dar nu s-ar fi comparat cu dacă ai fi auzit că un bărbat a omorât 20 de femei, știi? Tocmai, Spintecătorul fiind. Exact, tocmai pentru că erau acele vremuri. Și tocmai pentru că femeile erau tratate cum erau tratate și încă nu erau atât de în putere și bărbații... erau acești zei pe pământ. Și da, chiar tipa asta, cum ne o cheamă, Stana sau... Păi, care a fost treaba ta? Adică nu înțeleg. Oricum, lasă. Știi? Că baba avea 90 de ani, deci 90 de ani i-a scăpat și a vândut și a comercializat, n-a avut niciun stres. Nu, stai așa, iubire, că nu știu dacă i-a făcut încă.
Ana a fost arestată la vârsta de 90 de ani. Și care mai pe românește, Stana asta nu prea a avut coaie, pentru că în loc să spună poliției și să mărturisească că bă, da, eu am luat așa, dar vina pe o bătrână. Din numai la, nu știu, la zilele de astăzi, gândește-te că, uite, de exemplu, în cazul Mădălinei Manole, mai știi că o prietenă de ale ei lase o travă pe care aceasta a folosit-o ca să se omoare. Și acum stai să te gândești, bă, la persoana aia care i-a dat o travă, că Mădălina a spusese prietenei ei că vrea o travă respectivă pentru nu știu ce în grădină. Până la urmă, asta putea să zică și în cazul ăla, chiar dacă vorbim de în urmă cu 100 de ani, putea să fie aceeași mâncare de pește, până la urmă. Era apă magică. Femeia avea și marketing, branding-ul acolo. Da, adică... asta e, că mai ales dacă au venit martori și n-aia, știi că s-a pierdut și informația, așa că cumva nu putem ști clar, concis tot ce a fost. Auzi, știi de ce mi-ai amintit toată întâmplarea asta cu familia care voia să-l omoare pe bunicul respectiv, pentru că era alcoolic și abuziv? Mi-ai amintit de crima din Orient Express, știi, unde toată lumea s-a aliat ca să... ca să-i facă de petrecare. Exact, lucrările astea colective, criminale. Mi se pare foarte, foarte... Mi se pare fascinant că polițiștii s-au dus să aresteze pe asta când avea 90 de ani. Dar gândește-te că se știa că e și vrăjitoare. Poate la vremea aia se gândea că, bă, poate o să trăiască asta forever and ever, știi? Din nou, deja era revoluția industrială, așa, viteza... Da, deja cincea. Și se seama că inclusiv asistenta ei a fost arestată. Asistenta ei. Asistentă. Păi din nou, când dai în judecată toată corporația, se duce tot așa. Eu am asistent acum, cine mai avea asistentă? Păi baba nu-i ca în 1900. Corpurile celor doi bărbați au fost exumate și examinate la Universitatea din Belgrad, care este acum capitala Serbiei. Un medic a depus mărturie la proces, cum că există urme de arsenic în ambele corpuri ale victimelor. Au fost prelevate probe și din poțiunile și remediile găsite în casa Anei pentru a fi testate, desigur că arsenicul era prezent în toate acele poțiuni. Procurorii au solicitat pedeapsa cu moartea pentru toți inculpații, cu excepția Olgăi Sturza, deoarece era minoră la acea vreme. Sofia și Sima Momirov s-au apărat la proces. Ei au susținut că nu au știut că apa magică conține arsenic și că ei credeau că moartea lui Nicola a fost cauzată de puterile supranaturale ale Anei. Stana Momirov a susținut că soțul ei, Lazar, fusese alcoolic și că dorea doar apa magică pentru a-l vindeca de alcoolismul său și că nu era conștient că îl va ucide. Olga Sturza s-a apărat și ea la proces, explicând că era încă o copilă în momentul crimei și că nu era conștientă că apa îl va ucide pe bunicul ei, tocmai îi fusese dată de Sofia și i s-a spus să-i o dea bunicului. Sofia a mărturisit că Sturza era foarte conștientă de întregul complot. Ana a negat acuzațiile, susținând că nu a vândut niciodată niciun fel de apă magică. Ea a dat vina pe Liubina Milankov, declarând că ea a fost cea care a amestecat și a vândut apa otrăvită și a încercat doar să-și schimbe vina. La 6 iulie 1929, Stana și Sofia Momirov au fost condamnați la închisoare pe viață ca principalii autori ai crimelor. Sima Momirov a fost condamnat la 15 ani pentru partea sa, iar Liubina Milankov la 8 ani. Danica Stojic și Olga Sturza au fost achitate și au reușit să scape de sentința pe viață. Ana a fost condamnată la 15 ani de închisoare ca și complice la ambele crime. După cum ziceam, ca autopsie, ca să găsești arsen la autopsie, mai greu local trebuie să trimite la universitate, gen acolo unde erau capetele mari, unde autopsiile, știi cum se făcea acolo? Nu. Avea o sală unde se făcea autopsia sau se făcea operația în funcție de ce se făcea și era ca un fel de amfiteatru pe lângă și toți se uitau ca să vadă exact cum se face, că n-aveau videouri pe YouTube sau chestii de genul ăsta. Ok. Și nu erau cadavrele la discreție sau cazurile la discreție. Da. Asta e partea foarte interesantă și îți dai seama că acolo erau toate tunurile pe ce se întâmplă și cel care trebuia să facă, dacă aveau descoperit, avea și o credibilitate irevocabilă. Mm-hmm. Adică deja era expert. Eu cred sigur că ele știau de fapt despre ce e vorba. A, e clar. Că, păi are sens, pentru că bunicul ăla era abuziv, era un agresor practic. Era evident că toată lumea voia să-l omoare. Bine. Cât mai repede. Din nou, oamenii, toți oamenii, numai femeile pe vremea aia, erau puțin mai puțin informate, să zic așa.
în legătură cu știința, în legătură cu supranatural. Erau oameni mai simpli. Oameni mai simpli și supranatural cumva era ceva care târna puțin mai greu decât știința. Că, din nou, știința nu era ceva care se studia și de care știa toată lumea. Acum respirăm știință. Microfonul ăsta e știință, totul este știință. Știință, știință. Pe vremea era mai spirituală și mai bazată pe principii care se dau din pe cale orală, pe care pe izvorul ăsta al cutumei, știi? Deci am fost condamnată la 15 ani de închisoare ca și complice. În ziua de astăzi și-ar fi luat mult mai mult. În ziua de astăzi? Da. Da, în ziua de astăzi ar fi fost mai mult. Ar fi luat condamnare pe viață pentru 90 de ani de basically crime în serie sau mă rog. Mă rog, 70 de ani, ai să zici, că până la 20 de ani sau mă rog, pe acolo. O carieră, cea mai lungă carieră a unui criminal în serie, a zice, dacă o băgăm în categoria criminal în serie. Păi da, păi ea este una dintre cele mai, cum ziceam și la început, e una dintre cele mai cunoscute și longevive criminale în serie, pentru că a ajuns și la vârsta de 100 de ani, după cum o să aflăm acum. Atât inculpații cât și procurorul au atacat sentințele la Curtea de Apel din Novi Sad, care este al doilea oraș al Serbiei. În noiembrie 1929, procurorul cerând pedeapsa capitală. Stana și Sofia Momirov au primit ambii aceeași condamnare pe viață la închisoare, Sima Momirov a fost condamnat din nou la închisoare pe viață, iar pedeapsa Liubinei Milankov a fost mărită la 10 ani. Danica Stojic și Olga Sturza au fost din nou achitate. Ana a fost condamnată și ea din nou la 15 ani cu adăugare de muncă grea. Avea 90 sau 91 de ani în acel moment. Nu știm exact ce s-a întâmplat cu restul inculpaților, putem presupune doar că și-au ispășit pedeapsa. Ana a fost eliberată în 1936 după 8 ani de închisoare, mai mult din compasiune din cauza vârstei sale. A murit în 1938 în casa ei din Vladimirovac la vârsta de 100 de ani. Pe lângă cele două crime la care a fost condamnată pentru complicitate, estimările variază de la 50 la 150 de victime, în majoritate bărbați, care au murit după ce au băut poțiunea de iubire magică a babei Anuica. Dacă Lupina asta a pățit ca la bacalaureat când faci contestații și îți dau din 4, îți dau 3. Una peste alta, e foarte trist că au murit atâția bărbați nevinovați, aș zice, dar acum n-am mai știi. Dacă au fost persoane nevinovate, asta e ceva foarte trist, practic, ca urmare a acțiunilor ei. În schimb, ar trebui să fie apreciată empatia miliției de atunci, pentru că totuși nu a lăsat-o la 100 de ani în închisoare. Și am o întrebare pentru tine, să este, nu e așa, cred că te-am mai întrebat chestia asta, nu e așa că în momentul în care împlinești 100, în momentul în care împlinești 100 de ani, ești eliberat? De unde știu eu informația asta? Poate să-mi zică cineva de unde, poate să-mi spune cineva de unde știu această informație, că o știu de foarte mult timp. Deci eu știam că, indiferent cât ai primit în închisoare sentința, dacă împlinești 100 de ani, te eliberează. Dar acum s-ar putea să fie excepția când vine vorba de condamnare pe viață. Depinde. Dar vă rog să-mi spuneți în comentarii, chiar sunt foarte curioasă de chestia asta. Bine, atunci nu mai zic nimic. Scrieți în comentarii. Deci în cazul babei Anușca, nu i s-a dat închisoare pe viață. I s-au dat 15 ani. Da, a fost eliberată? Cu muncă grea, care dai seama că la 90, că făcuse 91 de ani, hai să zicem că te-a durat procesul, 91 de ani. Când a făcut 100 de ani, dai seama că ea era în pușcărie acolo, paznicii aia, dar muncă grea, se uitau la ea, zicea, bă, asta are 100 de ani. Doamne, i s-au făcut mile și probabil că a zis, de judecător, bă, noi trebuie să facem loc în pușcărie pentru altcineva, pentru că noi avem un număr stabil de locuri și nu avem cum să ne încărcăm, că asta clar nu se mai facă nimic, de-abia se mișcă, hai, afuera, vamos. În continuare vreau să știu de unde știu această informație. Singurul criminal neapărat care a murit acasă de bătrânețe la 100 de ani. Și ce nu se știe? Ce s-a întâmplat cu fiul ei? Asta nu scrie nicăieri. Ce s-a întâmplat cu fiul ei? Că practic, dacă ea are un fiu, sunt șanse ca în ziua de astăzi să aibă urmași. Mamă, seama cum ar fi să aibă urmași și să... Poate nici nu știu că... Strămamaia lor este baba Anuica. Te înțeleg. De obicei chestia asta cu urmașii criminalilor în serie sau uite cum e cu urmașul lui Hitler, că există și
sau lui Ceaușescu. Sunt foarte mulți care nu au nicio vină că... Da, corect, nu au nicio vină pentru ce au făcut părinții. Nu e vorba de genetic, e vorba de o traumă. Da, plus că oamenii probabil nici nu vor să iasă în față cu asta, adică cumva preferă anonimatul, știi? Adică nu cred că vrei să ieși în față ca fiind, hei, știți cine a fost stră, nu știu ce a mea? A fost un gaz cu adevărat special și aceasta, având rădăcini românești... Practic este un true crime din România. Dacă știți ceva de acest caz ce nu am menționat noi aici, am fi foarte curioși să aflăm mai multe informații, așa că lăsați acolo. Cumva nu se țin cu criminalii în serie și mi se pare odios, n-ar trebui să facă nimeni asta, dar mă încălzește așa de mult baba, nu-i ca asta, parcă o babă descurcărață. E așa o poveste tip Pinocchio, poveste pe care poți să o citești copilul înainte să se culce dacă înlocuiești partea de moarte. Poți să inventezi, da, odasta, că bărbații s-au transformat în navele, au crescut aripioare sau odasta, știi? Și așa e o poveste drăguță, dacă stai să te gândești. Oricum, voiam să vă spunem că vrem neapărat sugestii, pe lângă că ușor, ușor ne apropiem de sezonul 2, în care vorbim de cazuri de afară și știu exact ce vreți acolo, deja pentru, deja am lista pentru, cred că, 10 episoade de cazuri din afară, deci o să fie genial. Am nevoie de ajutorul vostru pentru episodul de Halloween. Vreau, foarte important, nu trebuie să fie un caz din România. Așadar, așteptăm cel mai creepy caz. Poate să fie și cu supranatural, poate să fie cu partea asta, așa, tip fantezie, dar oricum, vreau să ne spuneți ce v-ar plăcea să vedeți de Halloween. Pe lângă asta, dacă mai sunt și alte cazuri din România, cât mai facem România, puteți să le lăsați ca de obicei în comentarii, iar noi... ne vedem data viitoare la episodul special care vine foarte curând. Hai, la treabă! Eu am o idee despre ce episod să facem de Halloween. Păi, poate nu-mi zici acum totuși, ca să fie surpriză pentru oamenii ăștia, că după aia, dracu, nu mai așa de thrilling să intri. N-am auzit nimic. Super, o să fie o surpriză și pentru tine atunci. Nu uitați că ne vedem în fiecare zi pe Instagram și hai să dăm noroc pentru să ne cinstim pentru, mă rog, cinstim cu ce mai avem pe fund. Noroc. La alte 1000 de episoade. Ah. Și ce faci după? Mai bea, că cât ai greutatea?